dragi prieteni, la Tribunalul Poveștilor, un loc unde adevărul nu se ascunde după perdea, unde fiecare personaj este ascultat și unde greșelile nu sunt pedepsite fără să fie înțelese. Aici, conflictele se rezolvă cu dreptate, cu umor și mai ales cu multă înțelepciune. Este un loc unde nimeni nu strigă mai tare decât adevărul și unde fiecare greșeală poate deveni o lecție. Astăzi avem un caz special, un caz care ne-a stârnit teamă, confuzie și multe întrebări fără răspuns. Un caz care ne amintește că aparențele pot înșela. Sper că sunteți pregătiți, că astăzi adevărul va ieși la lumină. Și vă promit că, indiferent de verdict, nimeni nu va pleca fără o lecție importantă. Toată lumea va avea ocazia să vorbească. Chem primul martor, bunic. Vă rog să păstrăm liniștea. Vă rog să păstrăm liniștea. Declar deschisă ședința a Tribunalului Poveștilor. Aici nu ne grăbim, nu întrerupem și nu judecăm înainte de a asculta. Avem următoarele părți implicate în proces. Reclamanta Scufița Roșie, martori Bunica și Zâna cea Bună, iar acuzatul este lupul. Sper că n-am uitat pe nimeni, pentru că ar fi a treia oară azi. Foarte bine, presupun. Lupule, ridică-te, ești acuzat de pătrundere prin infracție, de deghizare intenționată și de încercare de a păcăli o fetiță. Cum pledezi? Domnule judecător, recunosc că am intrat în casa bunicii fără permisiune și nu neg fapta, dar nu am făcut-o cu gând rău. Îmi era foame, îmi era frig și mai ales îmi era foarte frică. Fugeam de vânători și nu mai aveam putere să alerg. Nu știam unde să mă ascund. Nu am vrut să sperii pe nimeni, dar nu am știut ce altceva să fac, dar nu sunt un monstru. Nu pot să cred ce aud. Asta spui de fiecare dată. Ai încercat să mă păcălești. Te-ai îmbrăcat în hainele bunicii și ți-ai schimbat vocea. Nu știam ce se întâmplă. Cum să mai avem încredere în tine? Știu și îmi pare rău că pentru frica pe care am provocat-o. Frica te poate face să iei decizii greșite, chiar dacă nu ești rău. Știu și îmi pare rău că te-am speriat, îmi pare rău că te-am mințit. Dacă mă recunoșteai, ai fi fugit. Am crezut că nu mă va asculta nimeni dacă spun adevărul. Am fost mereu judecat înainte să fiu ascultat. Destul! Toată lumea va avea ocazia să vorbească. Chem primul martor, bunica, bunico, spune-ne ce s-a întâmplat. Când l-am văzut în casă, m-am speriat foarte tare. Inima mi-a bătut repede. Nu mă așteptam să văd pe nimeni. Dar când m-am uitat mai atent la el, am văzut un lup tremurând. Părea mai pierdut decât mine. Nu spun că a procedat corect, dar nu cred că a vrut să facă rău. Bunico, te rog, nu-l apăra. A mințit, a greșit, trebuie să spunem tot adevărul. Adevărul complet cu fiță este că uneori oamenii sau lupii pot greși din frică. Nu-l declar nevinovat, dar cred că merită o a doua șansă și cred că poate învăța ceva din acest caz. Ai observat ceva important în comportamentul lui? Da, era rușinat, evita privirea și nu știa cum să ceară ajutor. Cred că poate deveni mai bun dacă cineva îl învață. Mulțumim, bunico! Următorul martor, Zână, ce părere ai? Lupul a greșit, este clar, dar nu cu intenție rea. Are nevoie de îndrumare, de educație, de cineva care să-l asculte. Dacă îl pedepsim fără să-l ajutăm, va greși din nou. Dacă îl ajutăm, se poate schimba. Dar dacă data viitoare va fi mai grav, dacă ne va răni, de aceea intervenim acum, ca să prevenim, nu doar să pedepsim, ca să învățăm, nu doar să judecăm. Mulțumim, Zână, având în vedere toate ce este mărturit. Stați puțin, vreau să spun ceva. Am văzut tot ce s-a întâmplat. Cine ești tu și ce ai văzut? Vorbește clar. Sunt vecina bunicii. Locuiesc chiar la mare
marginea pădurii. Lupul fugea de vânători. L-am văzut cu ochii mei. Era speriat. Se uita mereu în urmă. Nu avea unde să se ducă. Casa bunicii era luminată. A intrat să se ascundă. Nu știa că vine scufița. Nu a fost un plan. Cred că lupul poate învăța, dar doar dacă este ajutat. Lupule, confirm cele spuse? Da, confirm tot. Mi-a fost frică și am ales greșit. Vulpe, spui că lupul era urmărit? De ce n-ai intervenit atunci? Am vrut, dar eram departe și recunosc, mi-a fost teamă. Lupul nu e ușor de oprit când este speriat. Ai mai văzut un asemenea comportament la el? Nu, de obicei e retras. Crezi că a intenționat să-i facă rău bunicii? Nu, domnule judecător. Dacă ar fi vrut asta, n-ar fi bătut la ușă, ar fi intrat pe fereastră. Și totuși, fapta rămâne gravă. De ce ar merita a doua șansă? Pentru că frica nu e un plan, e un strigă de ajutor. Iar cine greșește din frică poate învăța. Stai puțin, că m-am încurcat. Deci lupul e rău, dar nu chiar rău. Adică e rău când e flămând, dar bun când îi pare rău. Păi și eu când mi-e foame devin puțin periculoasă, dar nu m-a băgat nimeni în tribunal până acum. Și acum trebuie să învăț să nu mai mă sperii de lup? Serios? Asta e tema pentru acasă? O fi complicat să fiu și curajoasă și deșteaptă și bună în același timp. Vulpe, da? Uite, eu reușesc. Sunt și bună și curajoasă în același timp. Vulpe, dar Scufița a depus o mărturie în care spune că în ziua respectivă i-a dispărut coșul pentru bunica, iar tu ai fost văzută chiar înainte de dispariția lui. Domnule judecător, eu doar treceam acolo, întâmplător. Întâmplător? Și coșul meu de mâncare tot întâmplător a dispărut. Poate s-ar tăci singur? Un coș nu pleacă singur, spune adevărul! Bine, l-am luat. Doar puțin, pentru verificare. Verificare? Era mâncarea pentru bunica. Nu m-am gândit, îmi pare rău. Regretele sunt bune, dar nu suficiente. Promit că nu mai fac și pot să aduc alt coș înapoi. Lupule, confirm cele spuse? Da, confirm tot. Mi-a fost frică și am ales greșit. Friz. Stimate doamnă, ziceți să-l va pe Luc la închisoare? Nu. Ok. Dar poate a zis o minciună. Păi a spus adevărul că n-am vrut să-l iau. Ok. Stimate doamnă, ziceți să o va pe Vulpe la închisoare? Nu. Dar a furat coșul acum. Doar la verificare. Ok. Stimată doamnă, îmi ziceți să le dau pedeapsă? Nu. Ok. Perfect. Play. Am ascultat pe toată lumea, am analizat faptele, am cântărit intențiile, lupul a greșit, dar nu din răutate. Prin urmare, verdictul este următorul. Lupul va fi condamnat la 200 de ore de muncă în folosul comunității, o scrisoare publică de scuze, o întâlnire regulate pentru prevenirea conflictelor. Aceasta nu este doar o pedeapsă, ci o șansă.
Vă mulțumesc, nu vreau să mai fiu privit doar ca un pericol. Promit să mă schimb, promit să cer ajutor, promit să fiu mai atent la ceilalți, știu că... și să nu mai acționez din frică. Știu că va dura, dar vreau să fiu mai bun. Încă sunt atentă, încă sunt precaută, dar sper să fie spre binele tău. Toți merităm o a doua șansă. Important este ce facem cu ea. Și având în vedere fapta recunoscută în privința vulpei, instanța a decis că vulpea va returna imediat coșul sau echivalentul acestuia, va ajuta bunica timp de 3 zile cu treburile gospodărești și va oferi scuze publice scufiței. Of, am vrut și eu să ajut, dar se pare că cine se bagă unde nu-i fierbe oala, se frige. Tribunalul Poveștilor a adus pacea din nou. Lupul a învățat să ceară ajutor, scufița să înțeleagă înainte să judece. În această sală de judecată, fiecare personaj a înțeles că adevărul nu este întotdeauna simplu și greșelile nu spun întreaga poveste despre cine suntem. Uneori, în spatele unei fapte greșite se ascunde frica și în spatele fricii nevoia de ajutor. Astăzi am învățat că nu trebuie să judecăm prea repede, că trebuie să ascultăm și să înțelegem, pentru că doar așa putem face diferența între cineva rău și între cineva care a greșit. Iar voi, dragi spectatori, să nu uitați, fiecare alegere contează. Alegeți să spuneți adevărul, să ajutați, dar și să gândiți înainte de a acționa. Și poate cel mai important, să nu uitați că fiecare dintre noi merită o a doua șansă, dar și responsabilitatea de a o folosi cu înțelepciune. Bine, să trecem mai departe. Care o fi următorul caz? Următorul caz este reclamație comună depusă de Hansel și Gretel împotriva vrăjitoarei. Perfect! Îmi plac cazurile complicate. Să începem cu primul. Hansel, ai cuvântul. Domnule judecător, vrăjitoarea ne-a păcălit. Casa ei era o capcană, dulce, colorată și extrem de suspectă. Noi credeam că e o gustare. Ne era foame, eram obosiți și nu ne-am gândit că poate fi o capcană. Și să nu intrăm... Da, ne-a cuiat. Da, ne-a cuiat înăuntru, ne-a pus la muncă forțată. Eu trebuia să curăț pe jos și... Hansel trebuia să se îngrăși și vreau să ne gândească. Asta nu e normal, suntem copii. Muncă forțată, încuiere, intenții culinare suspecte, observații suplimentare. Trebuie să protejăm toate drepturile copiilor, să auzim și versiunea apărării. Vrăjitoare. Domnule judecător, fără personaje negative nu ar exista povești. Eu îmi fac treaba profesional. Sunt o vrăjitoare cu experiență. Am reputație de întreținut. Casa mea este o operă de artă. Design comestibil, concept unic. Dacă nu era din turtă dulce, tot ar fi roță Didia. Problema nu este la mine. Am investit timp, magie și ingrediente de calitate la acea casă. Dar noi suntem copii. Nu știm mereu ce poate fi periculos. Și chiar ne era foame. Nu aveam nimic de Nu mâncare. aveam nimic de mâncare. Și mirosea atât de bine, era imposibil să ne abținem. Iar eu am dreptul să-mi decorez casa cum vreau. Dacă era din gogoși, tot ați fi mâncat-o. În plus, ați mâncat 3 metri de acoperiș. Asta se numește vandalism gastronomic. Și nu doar atât. Ați ciugulit și din pervaz. Am găsit urme clare de dinți peste tot. Confirm, exact 3 metri, nu 2, nu 4 și poate chiar 3 metri și jumătate dacă luăm în calcul și pervazul. Destul! Hansel și Gretel, ați învățat ceva? Da, să nu mergem singuri prin pădure, să nu gustăm din casele altora și să nu ne lăsăm păcăliți de lucruri care arată prea bine să fie adevărate. Și să nu intrăm în case necunoscute, oricât de frumoase ar părea, și să nu mâncăm acoperișuri și să ascultăm de părinți și să nu avem încredere în vrăjitoare. Iar eu am învățat să-mi fac casa din cărămidă, să nu mai pun zahăr pe ferestre și să-mi fac un gard electric. Glumesc!
judecător, sunt acuzată pe nedrept. Trebuie să lămurim situația asta cu mine și cu ursul din pădure. Eu n-am făcut nimic grav. I-am spus doar ursului că dacă își bagă coada în apă rece, poate prinde pești. Atât, am făcut o glumă. O simplă glumă, dar el a luat-o de bună. Și nu mă gândeam că stă acolo ore întregi cu coada în apă pe frigul ăla. Și acum ce? Nu mai pot ieși din casă că mă acuză toate animalele că l-am făcut pe urs să-și piardă coada. Primesc recenzii negative, peste tot. Uitați și dumneavoastră. Hiena 1947 minus o stea nu recomand. Vulpea vorbește frumos, dar ursul a rămas fără coadă. Ciocărlia Bucovinei, foarte dezamăgitor. Am venit să ascult o poveste, dar am aflat că un urs și-a pierdut echilibrul pentru o viață. Veverința nervoasă, experiență haotică, prea multe idei, prea puțină responsabilitate. Nu trebuie să mai ascultăm de vulpe. Vedeți, domnule judecător, eu ce mă fac acum? Cazul acesta necesită un timp mai mare de gândire, mai ales că ursul nu este în sală, așa că la mână până toamnă să revenim la mica sirenă. Ariel, poți să ne spui ce te deranjează? Onorată instanță, oceanul este plin de gunoi. Nu mai pot înota liniștită, sunt gunoaie peste tot. Cineva trebuie să răspundă. Ai dreptate, dar mediul este responsabilitatea tuturor. Hansel aruncă gunoaie. Eu nu arunc. Ba da, arunci, am găsit ambalaje de ciocolată și erau ale tale. Ba nu, eu i-am dat ciocolata lui Gretel. I-a scăpat din mână o singură dată sau de câteva ori. Nu este doar problema mea și responsabilitatea fiecăruia. Gretel, poate am exagerat cu dulciurile. Când eram mică, oceanul era casa mea perfectă. Apa era limpede, pești sau printre corali, iar eu puteam să not ore întregi fără să-mi fie frică de nimic. Dar azi mă uit în jur și parcă nu mai recunosc locul în care trăiesc. În loc de scoși găsesc plastic, în loc de alge găsesc plin. Și știți ce doare cel mai tare? Că nu oceanul se schimbă și că noi îl schimbăm. Dar dacă noi am făcut asta, noi putem să-l și salvăm. Nu e prea târziu, nu e prea târziu niciodată să începem să avem grijă. Și aceste sticluțe cu elixirul vreo ștară și ceva despre ele? Da, sunt ale mele. Fac experimente chimice. Uneori explodează. Se mai întâmplă. Explozie, sticluțe, elixiruri, observație, supraveghere mai atentă necesară. Voi cere un plan de monitorizare. De azi înainte toți contribuiți la curățenie. Oceanul trebuie protejat. Mâine dimineață mergem să facem curățenie pe plajă. Exact, vă aștept la ora 10 fix. Cu sar și cu mănuși și cine întârzie strânge dublu. Bine, promitem! Promisiune primită. Am înregistrat fiecare angajament. Cine întârzie strânge dublu. Așadar, Hansel și Gretel vor învăța să nu mai mănânce din casele oamenilor. Bine. Vrăjitoarea va construi case mai puțin tentante. Măcar puțin? Nu! Mica Sirenă va conduce campania de curățenie. Ura! Tribunalul Poveștilor a făcut dreptate din nou. Toți am învățat lecții prețioase, responsabilitate, respect, grijă față de mediu, prudență și încredere. Și poate cel mai important, nu mușcați din case construite din turță dulce și nu aruncați gunoi în ocean. Iar acum, un mare rând de aplauze pentru minunații actori, mai ales că sunt copii și